Ok, de salut tuturor, eu sunt Dare și bine m-am găsit la primul nostru episod din... Ce e asta, mă? Mai nu era așa. Primul nostru episod de Mai. Să vă reamintesc să apăsați butonul de like, comment, share, subscribe. Oh yeah! Să atât de bună! După cum ați observat, mi-am schimbat și skin-ul. Shoot! What? Yay! Habar n-am ce-am făcut. Să fiu sincer. Da, ce faci? Habar n-am ce trebuie să fac acolo. Și da și voi un mic like acolo, comment, share, subscribe, pentru că nu costă chiar nimic. TNT, where is the fucking TNT? Unde-i TNT-ul? Păi lasă-mi și mie un TNT, fireagă. Mă place skin-ul meu de cățeanul meu. Nu-i cățean. Na. Mamă, dar ce cu speed-ul ăsta, frate? Speed up. Zic, du-te, frate, s-a mișcat la fix atunci, asta deja. S-a mișcat la fixa. Food fight. Oh yeah! Stați așa un pic să dau chiar așa un pic mai mare. Stați un pic. Ameles. Ok. Oh yeah. You won. What? Îmi futu-i speed-ul, frate. Food fight. Yeah! Yeah, food fight. What? Into the void. Hot potato. Hot potato. What? What the fuck? What the fuck? That just speed, frate. No! Why you do that to me? Why do you do that to me? Boom. Terminat drumul odată. Ok, deci cam asta a fost și cu primul nostru episod de Mai Nu. Ok, deci nu uitați să apăsați butonul de like dacă mai vreți episoade în continuare. Ok, baftă lume, pa!